Premiul pentru patrimoniul cultural celebrează și promovează cele mai bune practici care țin de conservarea, managementul, cercetarea, educarea și comunicarea în domeniul patrimoniului. Republica Moldova participă la acest concurs pentru a doua oară. Acest premiu înseamnă un mare avantaj în plus, pentru că și el sensibilizează publicul larg de la noi asupra acestor probleme nerezolvate încă cu patrimoniul nostru cultural. Ambasadorul Uniunii Europene în Moldova, Pirca Tapiola, a menționat că premiul ar trebui să fie un imbold pentru păstrarea și valorificarea patrimoniului cultural. Toată munca pe care ați efectuat-o dumneavoastră nu este importantă doar din perspectiva păstrării trecutului, este foarte importantă pentru construirea viitorului și cred că acesta este cel mai important lucru pentru care Moldova merită pe deplin premiul. Potrivit directorului Agenției de Inspectare și Restaurare a Monumentelor Ion Ștefăniță, proiectul care a reprezentat țara noastră în concurs a demarat încă în 2013, iar scopul este de a promova patrimoniul național. Acest proiect, de fapt, vine ca răspuns la ceea ce am constatat noi, ceea ce am găsit noi, situația reală din domeniul patrimoniului cultural, după o perioadă de inacțiune, indiferență. Respectiv, ceea ce am constatat în centrul istoric oraș Chișinău, ritmul masiv de demolare a centrului istoric, câte un monument pe lună, inacțiunea și ruinele care le-am văzut în cele 680 de sate care specialiștii agenției au reușit să ajungă cu acea diurnă minimă în teritoriu și am spus că trebuie să rezolvăm această problemă. O problemă la nivel de mentalitate, pentru că inacțiunea și indiferența este de aici. Premiul UE pentru patrimoniul cultural a fost lansat în 2002 de către Comisia Europeană în parteneriat cu programul Europa Noastră. În acest an, la concurs au fost înregistrate 263 de dosare depuse din partea mai multor organizații și persoane fizice din 29 de țări. Carolina Digor, Stella Vdovăi, Timur Cârlan, NBC.